să uitați drumul la mașină. Da, frate. Ce faci? Păi vreau să-mi iau pietre, sunt duc mai multe. Nu duc prieteni în munte. Bine. Hai că-mi iau și una de aici. Așa. Sunt perfecte astea, nu? Sper că sunt perfecte. Mi-am ales 3 de-astea. Nu, eu vreau mai mari să iau pietre. Știu. Că vrei să se fie... Wow, ce-am găsit să fie a meu. Con. Uite, mami, con. Mami, mai bine lasă pe tati. Că tot să rup mă spatele. Uite acolo. Așa. Tati, am găsit un con. E a meu. Ce-ai găsit? Un con. Sau ce-o fi ăsta? Ceva fată. Dar cum nu, o grămadă. Hai, dă! Uite acolo sunt, uite acolo. Așa. Aia e prea mare. Lasă Asta? aia, da? Asta Și uite acolo am mai pus o. Am eu le iau. Da. Asta iau. două. Și uite mai este alea în față. Asta două lei. Ah, Pui, Dorița. iui! Dar nu arunca pe mine. Deci noi aici suntem. Aici este un râu. Și acum ne pregătim să mergem acasă. Adică nu acasă, la Gotlob. Unde dormim noi. Nu le arunc în apă. Pa, Claudiu. Uite acolo, 3, Abia așa să vin la tine. una lângă alta. Da, abia așa să vin la tine. Nu tare doar de tine. Hai să sare pașaportul. Am găsit 2 conuri. Ai grijă că te lovește măta cu piatra. Puși, Dora. Da. Uite acolo. La care? Uite acolo.